prezentul. Și anume, propoziția eu locuiesc în Anglia se poate traduce în 3 feluri. Mă rog, chiar 4, dar noi o să ne uităm la 3 în primul și în primul rând. Primul mod în care se poate traduce este I live in England. Al doilea este I am living in England. Iar al treilea este I have lived, sau putem să avem și present perfect continuous, I have been living, dar momentan o să le iau doar pe unul dintre ele, I have lived in England. Fiecare dintre aceste timpuri exprimă o altă idee. Aici avem present simple, ziceam că dacă este doar verbul, dacă se formează simple, este present simple. Aici este present continuous, ziceam că dacă avem a fi și ing, este un timp continuu. Iar aici este present perfect, care ziceam că se formează din have cu ed sau forma a treia. So, în prima propoziție, în momentul în care folosesc present simple, mă refer la o acțiune de durată lungă. Mă refer la o acțiune repetitivă. Mă gândesc la această acțiune ca ceva permanent. Deci este cazul în care am venit în Anglia, copilul s-a dus la școală, mi-am luat și o căsuță, acum nu mai scot copilul din sistemul ăsta de stat, să-l duc înapoi în România, că l-amețesc, asta este, aici este casa mea și aici o să locuiesc. Deci în momentul în care îi ziceți englezului I live in England, înseamnă că faceți această acțiune pe durată lungă, repetitivă, o vedeți ca permanentă. Am venit, m-am mutat, aici locuiesc. Dacă ziceți I am living, de data asta ne referim la acțiuni de scurtă durată sau acțiuni temporare care nu se repetă. Deci present continuous, printre altele, și o să discutăm la un moment dat de mai multe folosiri astăzi, dar printre altele are și această folosire de acțiune care se întâmplă pe durată determinată. Am venit în Anglia, muncesc un pic, sunt și eu niște bănuți și după aceea mă întorc în țară, îmi fac o căsuță, dar nu văd acțiunea aceasta ca fiind permanentă. Deci este în momentul în care voi vreți să spuneți ceva în engleză, nu scoateți ceva așa pe gură că poate fi, poate nu fi. Trebuie să vă gândiți la mesajul pe care vreți să-l transmiteți. Dacă vreți să transmiteți că, băi, aici este casa mea și nu mai plec, I live. Dacă vreți să ziceți am venit, stau puțin și voi pleca, I am living. Și englezul va înțelege doar din faptul că ați ales acel timp, faptul că stați aici pe durată scurtă sau durată lungă. Deci, alegerea este la voi. Voi știți ce vreți să exprimați, permanent sau nepermanent. După aceea mă gândesc, ok, cu permanent este present simple. Vali a zis că present simple se formează doar din verb. Cu temporar este present continuous. Vali a zis că toate timpurile continue se formează din a fi și ing. Deci, trebuie să știu folosirea, ceea ce mai denumim și intenție de comunicare, ce intenție vreau eu să comunic, ce vreau să comunic, ce scop final vreau să se înțeleagă și apoi mi-aleg timpul, dar trebuie să știu cum se formează. Și mai avem o altă traducere. Această traducere este o traducere de acțiune care a început în trecut, se continuă până în prezent, poate chiar și în viitor. Dar de cele mai multe ori aici ne interesează să exprimăm ideea de durată. De cât timp facem acțiunea sau când am început să facem acțiunea aceasta care se continuă. I have lived in England for 2 years sau, să zicem, since 2018. Nu, deci în momentul în care eu la interviuri ca se înscrie cursanții, spun, traduceți propoziția, eu locuiesc în Anglia de 2 ani, în momentul în care intervine această perioadă,
Obligatoriu trebuie să schimb timpul gramatical. Nu există I live in England for 2 years. Nu există așa ceva. Dacă scot în evidență durata, perioada, de cât timp se întâmplă o anumită acțiune, sunt obligat să pună present perfect. Acum, există și present perfect continuous, care are aceeași folosire. Există o mică diferență între ele. Nu am să intru în diferența între present perfect simple și present perfect continuous astăzi. Unu, pentru că este un pic mai mult de discutat și doi, nu se folosește foarte mult present perfect continuous la examen. O să intrăm în alte timpuri. Dar este posibil să auziți și I have been leaving. Sunt anumite verbe care au acțiune de durată în spate, de exemplu work, live, study, care se pot folosi și cu simple și cu continuous când e vorba de present perfect. De cele mai multe ori le preferăm cu continuous, dar nu contează. Iar la altele diferența este foarte clară. So, prezentul românesc poate să fie tradus în engleză în trei feluri diferite, în funcție de ce vrem să exprimăm. Vrem să exprimăm că vedem acțiunea ca permanentă, vrem să exprimăm că vedem acțiunea ca temporară sau vrem să scoatem în evidență durata.